Salut! Probabil că atunci când auzi de fizică, primul lucru care îți vine în minte sunt orele nesfârșite de cercetare în laborator. Probleme obositoare și fără limită, care își cer de cele mai multe ori să rezolvi întrebări fără să țină seama de curiozitățile pe care le ai tu. Ce ar fi însă dacă am putea să facem, prin fizica medicală, ca toate aceste monotonii să dispară în întregime? Îți voi prezenta această destinație de vis, numită fizică medicală, în care putem ajuta pe cei care au nevoie prin aplicarea fizicii în domeniul medical. Pentru început, îți voi povesti ce înseamnă fizica medicală pentru mine în calitate de student. Pe parcursul celor 3 ani de licență, am observat până acum că nu mai este totul despre rezolvarea problemelor doar prin formule complicate și grafice. Acum noul scop a devenit altul, și anume să învăț cum să caut cele mai bune soluții pentru a le oferi pacienților o șansă pentru o viață mai bună. Materiile studiate, departe de a fi izolate, sunt asemenea unui arc pe axa timpului, în sensul că modernul se întâlnește cu clasicul pentru a ne oferi provocări legate de tot ceea ce credeam că știm. Ele nu-și găsesc răspunsurile doar prin concepte matematice dificile, ci ne antrenează și imaginația și spiritul critic în funcție de situația concretă pe care o prezintă pacientul. Legea lui Coulomb din electricitate, de exemplu, nu mai este o expresie în care trebuie să aplicăm niște date numerice și să rezolvăm probleme plictisitoare, ci ne poate explica chiar apariția radiațiilor X de frânare, importante în radioterapie. Astfel, prin fizica medicală, trecem de la scenariul imperativ la cel interogativ, adică suntem încurajați să căutăm răspunsuri pline de sens și nu să urmăm doar rețete prefabricate. Este bine cunoscut faptul că nu-ți poate lua nimeni cunoștințele. Ca fizician medical este esențial să cunoști cum să folosești dispozitivele medicale pentru tratarea celor bolnavi, aspect asupra cărora vom reveni. Însă nu există nici cel mai mic motiv pentru a crede că aici se limitează totul. Există și abilități pe care le dobândești prin participarea la evenimente de specialitate și le poți folosi în viața de zi cu zi. În cazul meu e vorba de 2 aspecte: identificarea într-un grup, mai exact în cadrul facultății și în Colegiul Fizicienilor Medicali din România, precum și comunicarea. Luând parte la Ziua Fizicii Medicale, am învățat că este deosebit de important ca informația științifică să nu fie transmisă doar sub forma unui amalgam de termeni complexi, ci să fie un dar cât mai accesibil pentru ca o cât mai mare parte din audiență să se bucure de rezultatele cercetării. Ele transformă colaborarea dintre un fizician medical și un medic într-o poveste de succes, fără ca fizicianul să fie între pacient și medic ca între Ciocan și Nicovată. În sfârșit, să-ți prezint cum putem fi punctea de legătură între valoarea umană și informația științifică. În primul rând, un fizician medical trebuie să dea dovadă de pasiune. Oricâte dificultăți apar în munca noastră, este important să nu rămână blocaje permanente, ci șanse pentru noi curiozități. Conceptele învățate nu trebuie să fie doar o unealtă rigidă, ci oportunitatea perfectă de a le concretiza în planul de tratament pentru radioterapie sau în utilizarea computerului tomograf, printre altele. Astfel, vorbim și despre versatilitate sau flexibilitate, adică despre puterea noastră de a ne adapta la situații noi, rămânând consecvenți în același timp. Pentru a arăta aparatului medical cum să identifice și să trateze boala, trebuie să înțelegem capacitățile acestuia în funcție de numeroși factori care influențează țesuturile umane, de pildă structura acestora. Am sugerat înainte că matematica nu trebuie să ne sperie, deoarece curiozitatea ne ajută să vedem cum aceasta prinde viață. Prin modelare, adică prin transpunerea ideilor din matematică în viața reală, toate semnele de monotonie și plictiseală dispar și reușim să căutăm și să găsim sensuri pentru ceea ce ne înconjoară. Viața noastră seamănă cu un spectru. Metaforic spus, energia noastră, bine definită, arată uneori că este bine să fim discreți, echidistanți în provocările de zi cu zi. Altădată este nevoie să fim stăruitori și sensul vieții să curgă în mod continuu. Fizicianul medical ajută exact în acest sens, ne oferă o nouă șansă de a urma cursul timpului.